Vă invităm în continuare să descoperim secretul fericirii cu dizabilități. Asociația Ridică-te și umblă este expresia puternică a speranței într-o viață cu sens, manifestată în spațiul social, comunitar, familial și spiritual de către persoanele cu dizabilități. Principala sursă care leagă persoanele cu dizabilități locomotorii și persoanele cu probleme de vedere cu cei care îi asistă și sprijină este dragostea autentică. Acest proiect a apărut din dorința de a socializa persoanele din București, dar în curând va cuprinde dimensiuni naționale. Urmărind integrarea persoanelor cu probleme în toate departamentele vieții, asociația își afirmă declarația de misiune chiar prin numele său: Ridică-te și umblă, subliniind speranța, dar și realizarea verticalității sufletești și spirituale, în ciuda limitărilor fizice. Membrii asociației Ridică-te și umblă au avut șansa să participe într-o tabără organizată special pentru ei. Evenimentul a avut loc la Centrul Creștin din Albești, județul Argeș. Activitățile pregătite de organizatori i-au ajutat pe cei prezenți să ia parte la cea mai interesantă experiență din viața lor. Un alt proiect important al asociației este Biserica Ridică-te și umblă. Aceasta și-a deschis porțile în data de 12 noiembrie 2011 și îi așteaptă pe toți cei care vor să facă cunoștință cu acest proiect. Printre nevoile acestor persoane se află cărucioarele speciale, cadre de susținere, proteze ortopedice și alte consumabile specifice acestor situații. Petrecând mai mult timp printre acești oameni speciali, îți dai seama că își doresc mai mult decât sănătate fizică, doresc o viață nouă, viața veșnică. Sunt cazuri speciale, sunt suflete care nu se mai simt singure, sunt oameni care au înțeles ce înseamnă dragostea lui Dumnezeu. Cu toții așteaptă împlinirea unei făgăduințe. El va șterge orice lacrimă din ochii lor și moartea nu va mai fi. Nu va mai fi nici tânguire, nici țipăt, nici durere, pentru că lucrurile dintâi au trecut. Și orbii văcești că pe alargă ea, chiar și suzii îl aud de plin, bătrânii simt vecia vii.